Bună seara, vruțianoși sămutritori! Ghine ne aflăm iara, tu gioia de mobete armânească. Tora seara o avem oaspită, Michel Guanță. Michel, gâneni veniști, tu mobeti. Ne hârțim multu, sim de adun tora seara. Pa să spun îndau zboară protati tini, așa cum de adim hăbarei pe frânza de Facebook armâna mea media. Tini tu ani de Sony o adrași calea de asimi. I Canada, i România, vă năspun tini câțe Canada. Ai bitisit acolo, Canada, Universitatea Concordia din Montreal, cu una diplomă tu biologie moleculară și celulară și moleculară, cu una specializare tu adrarea de emburlăți. Ai și un certificare tu Scientific Entrepreneurship, până zis iniție este esta, antreprenoriat științific, zicem așa, ți permânești, nu para avem zboară ti ahtări lucrinali, am avali aducem vărăturli și permânești. Cum știu adrarea din ali itri. Ai fundat, timilusită cu un altă parei de tineri, de soți, una platformă, voi să înveți tu americanii, care da praxii urnimii a tinerilor, de cum poți să înveți tuxeanii mea, tu America, zicem. Ai adrată de adun cu sora ta, Valentina, un startup, va năspui inima multe zboară el și nu cu multul chiro înapoi, din dau stămâini, a avut știinea si număsită tu Forbes, 30 sunt 30, este una listă când v-am zis iar atini cam am multe testul lucru. Îmi pare că este una listă ți s-a dar cafian cu tineri Da. din domenii, ți a spus mare giuneață tu lucruri ți la dară și ne hărsim mult că știni hiaclo de adun cu alții sos de tăi și cu alții tineri ți a dar lucru te anami au tu României și în afară tu Xeanii. Și mea tot ea este la drași până la ilichia decât. Trebuie springi, pas springi de ani, acolo candahi. Deci gine, Da. mea cât poți să badrati până la ilichia asta și care știi cât va să dar nica de oași ninti. Ne hărțim să avem din mintea noastră tineri cât umșați și cât mintimeni. Pasa hurhim moabeta ca dica fioară cu un hiam îndau zboară ti zârținli armâneșță a oaspitiei, ți o avem tora seara. Și nu voi să greșesc cu să spun amotritorilor a noștri, care ați vor să bagă vrea întrebare, pot să da restul lucru, sunt live-ul Sizis Bărteaști pe frânta de Facebook, Armâna mea media, și Maria cu Cliciu Crăciun, cu Vioră Crăciun, ți sunt tot de adun cu noi, vă ne ajută să le aducem mai este întrebări tu moabeti. Hai, para mult zburăi, tu ahurihită, așa că tora va te las tini, să dus mă alarg moabetea cu mai multe zboară, așa că ahurhim cu prota întrebare, care să știi că mai multe ti pâinii, ne spui ti părință, ti zărțina ta armânească. Da, mulțumesc, Flori. În primul rând și mine mi Hăsescu, mai ales că himază aua și că putem să zburăm mai multi. Și normal, mi bucur și că zburăm și în armânești și, cum ziceți și tine, unele cuvinte zboară, nu putem să le ținem pe tuti pe armânești, le mai amesticăm, dar noi așa Putem dorăm să și în casă, vedeți, amesticăm și în engleză, și în franceză, și în română, și în armânești și până la urmă și contează măcar să le vale ținem. duche, vale duche. Dar da, despre păpâni, despre familia mea, în primul rând despre tatăl meu, el este Gabi Albandiu al Gonțalo, Gonța, și mama este Daniela Alteu de la Todeni. De păpâni știu mai multe, dar cel mai mult știu de faptul că, mă rog, ei viniră din Macedonie, în primul rând, și viniră tu României de când erau ei mici, dar fură strămutați ca mulți alți armâni. Și în final ajunseră afumați. Și pentru mine, când mi gândesc cu cum ne petreceam când eram mică, toate verile, îți dai seama, mi gândesc la afumați, mi gândesc la curti, dar mi gândesc normal și la București. De Canada nu știu așa de mult de când mi-aveam născută, dar de-apoi aia mi întorc și eu acolo. Este să Și spunem că este permisul cu Canada. Tini ti amintași Canada. da, așa ar trebui Vai, să zic, probabil, da. vai stația și numa este Michel. Nu Da, știu, da. v-am zis tini care e permisul cu numa.
Și teațati și turnaș tora m-a amânat să dar Universitatea acolo, că era un Vasili Iutini te amintaș. Da, exact. Fua și pentru noi știam de când eram mici și mine și Valentina, crescum cu gândul că vrem să zicem la facultate în afară, dar nu eram sigură eu. Știam normal de Canada, noi ne întoarsim în România când eram foarte mici, deci nu mai știam, nu puteam să zicem, vrem să ne întoarcem acolo pentru că știam, dar voiam să adărăm biologie, voiam să adărăm științe, știam de când eram mai mici. Și atunci zis, ok, eu putem să studiem chestiile astea. Și, într-adevăr, să alinie practic, să nimeri, zic, că în Canada, pe lângă faptul că noi eram născuti acolo, poți să alegi foarte multe nu trebuie să studiezi un singur lucru. Și asta ne plăcea foarte mult, și la Canada și la America. Și aleasem Canada, mai întâi zi Valentina, sora mea mamari, asta puteam și ne intimidi, vă răspund într-una de ea, pentru că noi adrăm cam tot împreună. Dar ea zi prima și termină aceeași facultate pe care o terminai și mine, adică Concordia University. La facultate ea zusi cu un an înaintea mea, deși între noi sunt 2 ani, doar că mine mi duci și la școala primară, mi duci la 5 ani, Maonia, Maonia, că, again, mine voiam să-i duc cu Valentina la școală. te unisei, convițarea. Da, exact. Și așa aleas în Canada și în special Montreal, pentru că, cum zici, ne place să amestecăm toate limbile și în Montreal se zbura, știi, și franceză și engleză și era mai aproape și de casă decât Vancouver, care e pe coasta de vest, eu ne aveam născut în noi. Și așa aleasim și ajuns și în Canada în 2018. Începui facultatea, de fapt, la biochimie. Noi așa început și nici Valentina. Și aleasim chestia asta, încerc să zic de cândul, dar nu știu un moment în care să zic că ne plăcea ceva mai mult pe care să-l studiez. Și cred că așa ajunzim. Adică La, voi vă gândeați că itini ti minduiai că vrei să ne spica la asta cât științii, ama nu te aveai minduit dip de prota că vrei biochimie. exact, adică toată lumea ne întreabă, înseamnă că părinții adrau țiva medicină sau și dau terminat același lucru, dar nu, pur și simplu ne plăcea nouă la școală și cred că și în România toți profesorii ți puteau zică, ți place chimia, ți place biologia, gini, du-te la medicină. Și noi, dacă nu vrem să rămânem în România, în Canada și în America trebuie să adari o licență în INTI, să adari medicina. Și atunci noi să zicem, ok, poate să adrăm asta, poate nu. Dar ahurhim facultatea de biochimie și pur și simplu, că tot asta zic, beneficiul la studiu în străinătate. În Canada poți să schimbi, ei zic să declari programul de studiu, adică te hotărăști să confirmi, să scrii pe diploma ta prin anul 2. Deci noi cam prin anul 2 Și până când 3. te ai chiros, te minduiești, țânica, ți vas vrei pentru Exact, somn. exact. Și mi se pare până la urmă un mare lucru, pentru că la 16, 17, 18 ani să dar tine niște alegeri foarte serioase, e foarte greu. Zori, Așa că ai un pic mai mult timp să diminuești. Și schimbăm pe biologie celulară și moleculară. Diferența, normal, nu este foarte mare între ele, dar practic ne lăsă să alizăm mai multe cursuri în timpul facultății. Și ți înseamnă asta pentru mine, de exemplu, înseamnă că alegi mai multe cursuri de biologie sintetică, biologie cu inteligență artificială, că te-ați să zburăm mai încolo, cursuri de business, deci era un program un pic mai pe larg. E testa, eram și mine niheamă ciudosită cum era partea asta de adrare de business, de îmbărlăchi, Da. de adun cu partea asta de biologie și tora aduches cu camagini. Și este acolo îndreaptă, zicem, partea de praxi la universitate, ca să poți să alegi mai multe domenii pe care să înveți și până să ne poți să ai, dau, zicem, poate și mai multe specializări. Exact, asta e ideea și la ei mentalitatea este să personalizezi tine cât mai mult tu programul la tău. Adică nu termină toată lumea. Vesti se uidisești, ca magini, tu proții 2 ani, așa că se scu, tu proții 2 ani, mutrești, Da. ți se uidisești ca magini și după aia alegi. Mi se pare o numindiare mult bună,
că mea vai tu protloan nu știi dip dalihia cuții smâc ația domenii țiua lipsești di prota și si parte mult pare mult ghini că mea tu proții de aia ai chiro stalăxești să nihiamă minduiarea și să alegi și altul lucru. Un logorit țiawații tu României minduiesc că nu para este. Nica nu. Ama să-mi spui nihiamă cum ajunsești la biochimie și la adrarea de business de la minduiera că vrei să dar balerină. Da, păi, în primul rând, da, când eram mică, asta ni doream. Normal, mama ne duce la balet și pe mine și pe Valentina. Și da, le adrăm aproape 16 ani de balet, dar mereu fu în Baia, paralel. baia. Da, fu destul de mult, dar mereu adrăm în paralel, pentru că noi, după școală, aveam multe activități. Dar de sport, cel mai mult ar masi pentru mine baletul. Și cred că, sincer, fu un fel să-i mulțumim pe doi părinți. Tata e cu sportul, mama e foarte mult și cu artele. Și cred că baletul era fix combinația. Messi, era tu Messi. Da, era tu Messi și nu mai adrăm tora balet. Armasi zic pentru mine o pasiune, dar pentru mine un moto este mereu să afli câte un lucru din tuția dar care să conecteze următorul lucru. Poate baletul nu-l mai adar zi de zi, dar disciplina, nu știu, grația cu care înveți baletul continuă de-apoi și în alte lucruri pe care E, se le poate adari. să agite tu bana. Da, Știu lucru, știu bana de cafizo. da, Era merisi molto că divăsi una prăstăsearia ta, tu aest tu Forbes, 30 sunt 30. Știai că nica din nică îți avea hari, să ieși acolo pe Sukaki, la voi și deați, și îți vinzi fimiridi, revisti. Și ziceai că îți avea hari să prăxești și popușile ți le aveai. Așa da, că din nică erai cu praxea și cu partea de business. da, și cu business și cu partea asta de educație. Cred că pur și simplu la mine mi-a plăcut școala foarte mult și voiam să arăt la restul lumii cât de mult o ne place în ea școala și cum să învățăm și tiții să învățăm. Este mult de muncit. Cum ți-a păru anda ajunse și tu sistemul ăsta de învățare de Canada, din tine BTC și dau spre clasii aua, București. Cât mare fu diafuraua, diferența de sistemul de învățare de aua, anda ni se acolo, Canada. Cum ți-a păru Da, și cum erați voi, zicem, tu bianii, tu comparație cu alanță tineri de ilichia voastră? da, fu un pic o diferență mare la început, mai ales mini-BTC la Lazar liceu, pe matematică informatică. Și era un concentrare foarte mare pe matematică și pe informatica OA. Și deși noi învățam multe alte lucruri, nu știu, psihologie, antreprenoriat, cum să dar la liceu în România, nu ne avea pregătită decât teoretic, nu practic. Și de-apoi tu Canada era opusul, era foarte mult practic și mult mai puțin teoretic, mult mai mult lucru de asta în echipă, prezentări, foarte mult analiză la diferite texte. Deci nu mai era întrebarea și răspunsul, era ți vrei tine să răspunzi, ar fi fost corect atâta timp cât argumentai ți voiai să zici. Și atunci, cred că asta Îmi sunt, pare, Alicia, turlia de praxi de oații din România este un mare sichi, lipsește mult partea asta de minduiare critică și cum să argumentez. Cum zic cu zboarele tale, mai multe lucruri, ti una catastrofe, ti un lucru și ca să-ți vadă ca maghinii minduiarea ta. Și pulișor e greu, de apoi stres tu noul sistem de acolo de Canada. fu greu, dar merită până la urmă. Mi se păru că era necesar pentru noi dacă voiam să nițem în industria asta, pilatura asta de științe, pentru că până la urmă științele nu sunt tu ți scrii pe hârtie, sunt tu ți vezi în jurul tău, în oameni, în plante, în animale, până la celule.
Și atunci trebuie să vezi în laborator cum arată toate chestiile astea. Normal, școala din România ne ajută foarte mult și mini, chit că tora deja zic, fui în două sisteme educaționale, ved avantajele la dauli, știi? Și poate totuși formarea asta din România, deși un pic mai strictă, te ajută și asta, te ajută să vrei să fii cel mai bun, te ajută poți adari multe lucruri într-o singură zi, să înveți foarte mult, dar cred că ai nevoie și de partea lantă de gândire de asta critică și de laboratoare, mai ales în cazul meu. Tini tora duchim că BTC și partea asta cu învățarea, știni și sora ta, îți spui ni cheamă ti lucru adar tora și nica ni cheamă îți spui ți este scientific entrepreneurship, antreprenoriat științific, că nu para avzăm multi lucruri ti este lucru aua. Da, sigur. În primul rând, după ce terminai facultatea, știam că nu mai voi să armân tu științe, doar științe. Nu voiam să lucrez pe laborator, deși pare surprinzător, adică te-ați amintuși. Lucrai tu laborator în România, dau veri la rând în timpul facultății, odată la un laborator de biochimia sângelui, se numește, adică când tu te duci să adare analizele, mine Yeah. prelucram tutti testele alanti. Și odată, nica unoară, lucrai tu pandemii, tutti testele COVID. Deci, cred că experiența asta, da, a doua, mi termină și nu mai vrei să lucrez în laborator și mi de seama că voiam un alt gen, Altceva. altul ceva, mai mult nu neapărat munca în sine, munca îmi place nica și mi-aș dori la un moment dat poate să mă întorc cu tu laborator, dar mai mult stilul de viață. Și cred că asta este și un sfat pe care îl dau mine în continuare la copiii noștri la vreau să studiez tu Americii, este să te gândești să nu doar la ți vrei să studiezi, ți-ți place să studiezi, să te gândești și la ți-ți place să adari într-o zi, dacă vrei să zburăști cu oamenii, dacă ți place să lucrezi manual, dacă ți place să lucrezi pe calculator și așa mai departe. Și pentru mine îmi plăcea mai mult să lucrez cu oamenii decât îmi plăcea să lucrez singură cu samples în laborator. Și atunci zici, ți pot să dar și cu diploma mea, pentru că voiam să rămân cu țiva de acolo, dar spre business. Și cred că asta era și partea predestinată, pentru că și mama și tata sunt foarte antreprenorial și așa. Și Valentina avea ahurhit deja să lucreze în partea asta de business development, îi zice pe engleză, adică poate vânzări în română în principiu, dar tu ți ține de... Creșterea unui business, ziceam. Cum să Exact. crești? Și lucru cu clienți și dezvoltarea business-ului normal. Și atunci aflai partea asta de farmaceutice, era tu mesi între știință și business. Și pentru ca să ajung în farmaceutice, după ce BTC facultatea, adrai mai multe cursuri și certificări. Asta cu Scientific Entrepreneurship fu foarte naturală, pentru că mine, dacă la facultate aveam adrat deja niște cursuri de business, putui imediat, se numea Quebec Scientific Entrepreneurship Program. Deci era un program de ăsta sponsorizat de guvernul din Quebec. Eu aveam cursuri legate de business, dar aplicate doar la partea de știință. Deci companii poate de device-uri de astea medicale, companii de farmaceutice, dar și alte diverse. Și nea lumea la cursuri și ni zbura despre cum să aduci o idee științifică, să o aduci pe piață. Țin mintinica că pe mine mi-avea impresionat atunci foarte mult Vini Garivas ne povestească despre cum în timpul doctoratului aveau descoperit un lucru, ți studiau ei, să aplica și pe niște înțepături de la, nu mai știu, insectă. Dar ei nu câftau așa ceva. Și apoi, în timpul doctoratului, după ce descoperiră chestia asta, imediat scriseră un brevet de invenție și scoaseră pe piață un unguent pentru
înțepătura de acea insectă și nu exista pe piață și ceva pentru înțepătura specifică, dar pur și simplu aveau descoperite și chestia asta mi plăcu pentru că era foarte dinamic, mai dinamic ca cercetarea și zici, ok, asta voi să dar și mine. Poate pe partea de antreprenoriat, dar și pe partea pur și simplu într-o companie. Și de Deci apoi, aici domenia asta este cum să aplici știința, tu dezvoltarea, creșterea la un business și tini vrei tora să te duci pe calea asta cât, zicem, domeniul farmaceutic, scuterea din alii hitri, aduc gini. da, cam așa. Asta dar mini, cum zic ei, zi de zi la muncă. Deci, ți-a dar mini la muncă tora, este lucrez în departamentul ăsta de business development și caftu, în special, caftu companii de astea mărniți care scot medicamente pe piață și orice medicament care se poți să-l încupiri de la o farmacie, trebuie să treacă prin multe, multe aprobări și teste, minti. Și Este mini, normal. da, exact. Și normal, toate testele astea sunt adrate de alte companii, nu de compania de farmaceutice. Și Yes. atunci, compania la care lucrez Minitora, Alta Sciences numește, ei adară toate testele astea. Testi pe animali, pe oameni de-apoi, sunt și niște teste de laborator. Și mini, în Lipsește, funcție. zicem că prota și este procesul. Să curchești cu testele pe prăvză, pe animale, dar apoi lipsește să si badrate teste și pe oameni, ca Da. să poată să iasă tu migdanii, pântusoni unei itrii care si bă vindută tu farmacii. Da. Și da, momentan îmi place mult partea asta, mai ales că poți citesc să înveți multe despre medicamente fără să mine ațea tu laborator. Ah, este umșat și interesant, mi se pare. Și, nu știu, cum vezi tine, tu domenia asta ta, cum vezi tine cât mult poate fi utilisită căștora este mult la modă, mintimenia asta artificială, AI. Cum Da, curchiți să o folosiți acolo la lucru, nu trești să minduiești că va fi folosită și cam mult de oași minti? Iasti deja, da, urchim de multul, chiar cel puțin ChatGPT ți folosești toată lumea tora. Mini ahurhi folosesc de-abia prin primul an de când aveam început să lucrez, adică destul de devreme. Nu mai eram la facultate și mi bucur de chestia asta, că învițai fără să mi gândesc la tentația de inteligență artificială, dar la muncă, da. Și chiar folosim destul de mult. Însă nu cred ca să ajungă vârâoară să înlocuiască omul care lucrează, dar Ma cred posibil, posibil ți poate să te ajută să dar da. lucrurile ca onia și va să afli unei informații ca onia, mai tine tot lipsește să mutrești, să vezi de este bună e alătusită. Da, și ajută să sintetizezi informații, ajută să capți mai multe lucruri. E foarte benefică. În final, da. Spune-mi, Mihea, măi, știu de la tine că când erai studentă luai și cam multe premii, care ar vrea să-mi spui, dau lucruri a este premii. Da, sigur. În primul rând, și la facultate, tu Canada, aveam multe oportunități de genul, poate premii sau concursuri la care să participăm, dar și, de exemplu, aveai niște premii de astea care nu însemnau numai un titlu, puteau să bă și pârați, primești pentru un proiect, pentru țiva tine să dar. Și așa aveam ahurhit în noi startup-ul al nostru pe care îl începem cu Valentina, care se numește Pitri, care Ai lucrează. să startup la Hopita, unde erați studentii, de Da, aia. acolo arhicurhim în timpul facultății. Facultatea ne avea dat niște părați să studiem cum ar putea să ajute inteligența artificială, biologia celulară și moleculară, în special la niște laboratoare de astea de microbiologie, noi număram colonii bacteriene.
și Yes. se numără vizual, adică doar le însemnezi tine pe niște plăcuțe și de bacterii. Yeah. Și noi ne gândeam, ți poți să adari ca să le numeri mai ahonia, că chirea mult timpul. Și Eu le a trebuie să și, spunem auditorilor noștri că tu microbiologie, așa este dalihia, este un indicator mult bun. da, Ti zânati, când lucrezi cu aceste bacterii, tu aceste plăcuții ți se știi, ele lipsesc cu misurati. Și este mult zori, le misuri tu da. are simasis, poți le misuri cât cam aonia. Și voi ți-a dat? Și noi zicem, da, trebuie să existe o modalitate să vă mai ahonia. Și atunci lucrăm cu o echipă mult mai mare de la facultate, cu copii care ei învățau programare și de asta pe informatică. Și scrisim, practic, este un algoritm care a ajuns să numere coloniile astea prin inteligență artificială. Deci, tine doar a dar o poză, un cadru la plăcuța țea și după aia bați cadrul ăsta online, pe site, și algoritmul îți măsură el direct. Misură. Da. Și în realitate chestia asta poate să dureze 10 minute, nu știu. Dar dacă doar bați cadrul pe site, poate să dureze sub o secundă. Și chestia asta, deci, te ajută foarte mult pentru timp salvat în laborator. Și da, chestia asta putem să o Ați realizăm. găsit că v-a apropiat și părați de este startup de la guvernul local de acolo? Da, apoi aia primim și de la guvern, mai după ți în facultatea și ne concentrăm mai mult pe startup-ul ăsta, primim și de la Ministerul Inovației, se numește, de la Guvernul Quebecului. Dar e interesant să te gândești că asta a urhit de-abia din facultate când eram mici, pentru că atunci nu știam, eu ani după, chestia asta. Dar asta aveam avurhit atunci și alte premii, că tot zburam de chestia asta. Noi mai adrăm și, de exemplu, aveam multe concursuri de astea de comunicare științifică. Deci, să zburăști despre ți cercetezi tine. Mine asta adram mereu cu Valentina și câștigăm unoară premiul întâi la Scientific Communications, cum îi zic ei. Și cred că de atunci a apărut și chestia asta și la mine și la ea, că ok, deci poți să dar și alte chestii cu știința, hai să adrăm. Și atunci aveam prezentat un studiu de asta pe uh, șoareci, da, pe diverse medicamente și cum reacționează ei la medicamentele ațeale. Și ne-a plăcut foarte mult de atunci partea asta și cred că te-ați câștigăm și premiul. Bravo. Ne hărțim să dăm. Tiuri nimic poți să ai tineri ți va să acați idiacali. Um, în special în științe sau stiduți și va și în afară la facultate? Tora zicem tora de oară partea asta cu știința. La altă întrebare va să mai largă știi platforma tiu Andreea Siti ambițarea în afară. Da, cred că pentru științii în special contează foarte mult, ți-am și mai aminti că să placă stilul de viață în științe, dar mă aminti de chestia asta, să ai pasiunea asta de la început și să ai curiozități, cred că curiozități pur și simplu înspre partea asta științifică. Adică nu zic că și mine neapărat cea mai pasionată, dar cred că când ajungi la facultate realizai că e multe lumii care și-ar dedica toată viața pentru o singură celulă. Cred că aia este țelul final, știi? Și Mai mare mirachii lucrurile ți la dar. da, exact. Și să ai mirachi, știi, schimbarea asta pe care poți să o produci, pentru că cu știința poți vezi foarte multe schimbări și deși de multe ori credem că durează multă oară până ajungi să vezi ceva rezultat, nu-i chiar mereu așa și vezi rezultate mici încet, încet. Și cred că asta ajută mult, dar ca să poți adarea și ceva, trebuie să ai o perseverență și o ambiție să înveți. Care va zice că și răbdarea ajută. Da, Da, răbdare. Avem a răbdare azi? da.
Ama Trebuie. cara să ai repeti domenia esta asigura ai șarăfdare. Așa, da. Mizemo largu sbrâmnicheamă de platforma esta, voi să înveți tu America, tiu Timiliusiș de adun cu una parei de soț. Cum vă vine a este minduiare și achi găsesc că prin această platformă voi vreți să dați hâbări cât cam multi fără părați a tinerilor ți automintis ducă să învețe tu xeni. Cum a curhi moabete ati adrarea liștei platforme și cât lișorii zori fu soan grizeți și cum au crescut, cum aflați tinerii. Da, deci vreau să studiez în America acum. De fapt, vă să se ia copiii al noștri din organizația noastră și zic, vă să se ia. Uh, a hurhi în pandemie, când cred că cu toții aveam un pic mai mult Mai multă timpul, chiro. și eram la facultate și noi când o aplicăm la facultate, aplicăm mai mult sau mai puțin singuri. Pentru că nu există în alte țări, există consiliere educațională în școli de prin școala primară chiar. Și nu un consilier la toată școala, cum este cam în România, și nu prea te ajută consilierul școlar, ci este un consilier care chiar te învață despre ți cariere poți să ai, ți lucru poți să dari, ți școli poți să dari. Și te învață multe și îți adare și diverse teste ca să vedea de la țitei potrivit. La ți se uite ia. Da, și noi, pentru că nu aveam chestia asta, în România, a hurhiră să adară diverse companii private, care pentru mulți părați te ajută să adare Dau aplicații. acuri informații, afer hăbări. Da, și noi vrem să ahurhim ideea ca să adrăm platforma asta și este în continuare platforma vssia.org, care este o platformă, îți explică, odată ți adari cont și te autentifici acolo pe site, poți treci prin tot parcursul ca să aplici tu Americii. Și în America e cel mai complicat, știați, mereu ahurhesc cu zic de America. Da, dar mai multe țări. Noi ajutăm tora copiii și dacă vor tu Europa, avem copii care îi aplicară și îți dusiră în Emirate, este o școală foarte bună, tu Canada, tu institut, eu va un copil linii la noi, nici noi îi ajutăm. Dar așa curhim cu platforma asta, cu site-ul. Și apoi site-ul e gratis, poți intri, să dar cont, să înveți de tot acolo. Și pe lângă site adrăm și noi și un podcast, avem și pe YouTube niște videouri să mai înveți, dar adrăm și cursuri, diverse cursuri. Eu invităm pe copii și așa adrăm consiliere 1-1, în care invităm toți pașii, pentru că ca să aplici la facultate trebuie să dai examene, trebuie să dai ca un bac american, trebuie să dai examen de limba engleză, trebuie să scrii mai multe eseuri, și chestia asta durează foarte mult timp și e greu să adari de unul singur. Și atunci, La ții lichii minduiești că lipsește un tineri zină scaftă informațiile astea, hăbările astea de la voi. Când ești tu liceu, tu care clasă, ziceam? tu clasa Imagine. a 10-a, de obicei în prin a 10-a, pentru America a 10-a, Domnul an de liceu. da, dar tora avem și un program, se numește VSSIA Prep, uh, gen prep school în America, adică pentru Știa copii. întreziare, ca imaninti. Da, mă aminti și în copii de clasa 9 și avem inclusiv copii șmaniți de clasa 8 care ne dea de e-mail și zisiră, mini voi deja plec, mi duc să înveț acolo și ei sunt doritori. Și atunci noi încercăm să personalizăm pentru fiecare cât e, măcar un sfat. Și voi cum adrați? Ca fi, aveți așa un program când o adrați este ornipseara asta 1-1. Cum o adrați? Ca fi stămână, când o inii vă tineri să vă întreabă. Da, o adrăm, avem ca niște cicluri de aplicare în fiecare an. Deci pentru noi ne luăm copiii în ianuarie, când ei sunt. Are un vade până la care îi lipsea și să îngrăpsească, un Da, deadline. da. Și de-apoi
ei intră la noi și noi încercăm să adrăm totul, să-i pregătim pe ei ca ti universitate mai înclo. Adică ți voi zic cu chestia asta, este simulăm toate clasele noastre, ți adrăm ca un curs cu toți copiii pe care îi avem într-un an, încercăm să-i dăm și lor teme de lucru în echipă, teme să povestească țiva la toată clasa, să zburască despre un anumit subiect sau să ne scrii un eseu pe o temă, tot ca să-i ajute ti facultate. Asta încercăm noi să învățăm să mai ușor pentru ei de apoi la facultate să adapteze. Ca cum futi noi un pic mai Mi se greu pare, pentru ei mai mi se pare un lucru mult umșat și mea că este fără părați, că vai tiniscând tineri și asta este un chiadic. Când lipsește, da, eu știu, mulți părați la vreo, cum se știe, vreo companie privată, ți adară vai lucruții la drați și voi. da. De toate veseliile astea pe care îi urnipsiți voi, eu este naima efcula, naima simplu, de aplicat. Achi găsi că tu Americii este naima zori. Ama de toate astea, eu poate să naima efcula. Da, în America e mai greu doar pentru că ai mai multe examene, este o aplicație complexă. În Europa e un pic mai ușor, deci cred că acolo aș zice că e mai ușor. Tu, Olanda, UK, avem copii pe institut, dar noi încercăm să-i ajutăm în funcție de cât de mult au și ei. Că trebuie să ai și activități extrașcolare, încercăm, dacă nu au suficiente, le mai dăm și noi idei, ți poți mai adară. Care vă zic că în greacă multul să adară și altul, țiva pe lângă tu ți înveață la sculie aua, ca să aibă cam mai multe șanse să bă apropiați tu vreo Da, da. universitate de examen. Și nu doar să apropiați de facultăți, cât să primească burse. Că noi asta încercăm să ajutăm și ajutăm foarte mulți copii care poate n-au suficient părinții, suficienți părați, poate nici să-i trimite la facultate în București, că unii sunt duși din alte părți, normal, și nu poate să ducă nici măcar zi dar pentru ei ajunge să bă gratis și să ducă la facultate în America, poate chiar deci mai ieftin să ducă acolo, deși pentru multe lume ei cred că invers. Nu, pentru ei ajunge sigur mai ieftin acolo. Ama zicem de una bursă, ți poate să o aprache de la universitate, un tiner poate zbânează, el lipsește și lucrează acolo când este la facultate, ta să poată să-și învălească toate hărgile. Unii, da, lucrează, dar unii primesc cu burse de astea, ei zic full ride scholarship. Ce înseamnă asta? Înseamnă că ei îți da bani de facultate, îți da părați pentru tini ca să trăiești, dar îți da și părați pentru room and board, așa zic, Da, adică știi casă și mâncare. masă. Știi Deci, mâncare, știi dormiare. Ama da, și chestii să alturile de bursi sunt obținii. sunt obținii, dar copiii din România sunt foarte, foarte deștepți, majoritatea, și mulți ai fi surprinsă câți de fapt ajung acolo. Mi găsesc cu sap de așiții și pisipsesc cu mea, că vai și mulți mă smutrească tora, cred, mi că mai multă părință, mă trăiesc la emisiunea asta noastră, vai sunt și în doi tineri, am și părinții care smutrească și savdă, vai mulți tineri ar mâini va zină, va să aplică pe această platformă, ca să ducă să înveață meatu alte universități, iuturlia de sistemul de praxi, de învățare, dișcli de mintea zicem cam mai geni decât este ațitul România. Da. Zine ni cheamă cum fu asta cu numă seara ti for străizăți sunt trăizăți. Mi se pare una mare tini ți vă se adreață ea și aparei cu care lucrați ti această platformă. Fu o surpriză? Da și nu, pentru că pentru Forbes, cum poate nu știi toată lumea, dar tini trebuie să zici că vrei să nominaliza. Mă primi cheamă, că nici eu nu știam sigur acum este tot procesul, așa că găsesc că tinii care să știi că adra și un lucru te anami,
poți să duci acolo și să spui tia este lucru și vas vezi desi vati aproachi nu. Am aștini care să știi altul vără, care adreu nu lucru te anami, poți tine îți dai aplicații ti acel insu. Idia vas vedea de apoi desi vasibă apropiat inu. Oachi găsesc că fu prota variantă la voi pitricuta este aplicație și v-a spus ți adras cu altă platformă. Da, și noi pitricum numele VSSIA dar pitricu și alte lumii din noi. Și cred că de-apoi este un juriu care mutrești la toată aplicația ta. Și aplicația e una destul de complexă, trebuie să trimiți un CV și de-apoi trimiți și ca un eseu la persoana a treia despre tine. Și tu ți-ai dragi tine și tu activitatea ta mini zici acolo de când terminai liceu până apoi de facultate, zici de toate organizațiile din care și parte tora și trebuie să dai multe detalii. Și apoi ei îți zic dacă te aproachi sau nu. Și apoi îți zic și că trebuie zin la una decernare de premii a dară ei în noiembrie. Poi ca una gală, tu bitisita di un medru canda, octombrie. Da, da, și aflăm și normal, fu foarte înșat acolo și Mult. mi bucurai că putui să ajung și zin și fu... Vieduțivi dușa Clodi, talanță tineri, ți fură și pe idealist cu voi, ti am luat ti da unii pas preinghiți. Ți si părua și mult interesant și inovator, să zicem. Mi plăcu că fură din toate ariile, fură din politică, fură din științe, fură din programare alți oameni și ca noi pe educație. Cred că mi se păru cel mai interesant fu un fată care vine și zburâ despre un program de estua de reciclare care a hârtia în România și tora este și în Austria și prin alte părți în Europa și ei tot cu inteligența artificială recunosc cu diverse tipuri de materiale reciclabile. Și prin chestia asta ajută la sortare, pentru că în Este programul o mare problemă da, cu sortarea asta cu priei. da, asta e problema cea mai mare, sortarea. Și atunci asta mi se pare foarte impresionant și de moment. Ușor. A mea avem și una întrebare de la Viorel Crăciun, care zice, de când au urchit cu programul ăsta, cu Voi să înveți tu America, câți tineri ajunseră tu America, Iva și tu, Xeani, tu Alti Vasili, cu ajutor la vostru. Ma să aveți așa adrat un Da, avem. Noi cam misurare. în fiecare an avem vreo 60 de copii, 30 pe Americii și cam 30 pe Europa. Europa a început mai târziu, anul trecut, dar pe Americii, da, avem deja, cred că vreo 60-70 de copii acolo. Dar deci nu sunt drept an fundată, timilusită platforma asta. Da, în 2020, deci chiar Da, unii atâtea avurhim, dar și de atunci în fiecare an avem câte un grup de copii care aplică cu noi. Și mulți tora sunt pe institut și la New York și la Boston, avem doi sau trei deja tora copii la Harvard, Princeton, dar și în alte părți normal. Și e foarte, foarte mișat că în fiecare an ei se adună prea close, pleacă cu avionul împreună, când îți duc la facultate, tu un an viniră și mai mulți din echipă viniră la Montreal, la Mirija Valentina și serbară ziua recunoștinței, o adrăm acolo. Și noi mereu încercăm să continuăm să ne ținem aproape comunitatea. Tu pare asta de care ajută platformă cât tineri hits. Hin vreo 20 și fiecare se Băia, specializează pe ceva. Avem unii care se specializează pe partea asta financiară, pentru că când tu trimiți aplicație, tu America în special, trebuie să îngrăpsească părinții
câți bani își permit la facultate pentru copil. Și apoi facultatea, majoritatea, te ajută să plătească ei diferența dacă nu își permit. Mm. Și avem consilieri care se specializează pe est, unii se specializează ca Valentina, ea era mereu cu Manu și Mini mai mult cu realul, ea se specializează pe eseuri și avem tot așa pentru fiecare parte din aplicație. Așa. Și ați tu Europa, eu vizut voia și ți călari hari mai mult a tinerilor s ducă tu care Vasili Olanda vai și nu. Tora, da, Olanda, dar mai nou și tu Franța. În Franța îți mai duc mulți copii, normal, cu limbile străine e mai greu, pentru că majoritatea cel mai bine știu engleză și, da, în Franța poate sunt și programe tu franceză, dar îți duc și acolo și cred că să începem să vedem mai mult și pe țările nordice, și pe Suedia, Finlanda, Norvegia. Proda voi lipsește smutrisni cheamă, care e sistemul acolo, care sunt câftările a universităților și de-apoi ziniți cu hâbările astea cât tineri. Da, și încercăm să-i conectăm, dacă nu știm noi, să-i conectăm cu altul careva. Mm, mușat. Bravo. Tu ziua de azi, mea, că tini hi multu tineri și hi conectată mult și cu tineri ca mai niți de lichi de tini. Care ți se pare că sunt unai mai mari provocări de tinirami? Da, e interesant pentru că, Mea, și noi torahim online și online-ul poate să ne fură mult dit chiro. Și tineri, mea, lipsește mult chiro să-l ducă și cât partea de praxi. da, cred că, da, asta și cu răbdarea, că tot ziceam, Ți se poți, pare că nu au răbdare da, tinerii mai mici, dar piciuriții. și chestia asta că e multă informație pistitut. Deci ei poate să dar orice, oricând. Și chestia Ori asta, chestii majori să aleagă. da, e greu, trebuie să înveți să alegi. Și cred că chestia asta și mine aveam probleme cu ea când mi duci la facultate și trebuia să aleg. După 12 ani în România e doar ți trebuie să adari la școală, nu ai voie să alegi. Și acolo puteai să alegi orice curs, orice voiai să adari, puteai să adari. Și asta e un lucru foarte important, să poți să înveți să alegi și să ai atenție, să poți să discerni mici diferențe. Ți se pare că tu sistemul de învățare de acolo de Canada îți bagă, zicem, mai mult accentul pe partea asta de cum să da realizările tu bană? Tu sculia de maninte, zicem, tu liceu, va, și când sunt manit, Poate, da, cred că mai mult ei te pregătesc cu știi lucru. Asta e chestia, că și pe partea asta de praxis și atunci cred că te ajută imediat să dai mișcarea din educație la lucru. Și cred că în România e nica mai mult accentul pe teorie. Sim ca răbdarea, alizearea, este zori, și ți mai vezi ca alții chiadi, zicem, așa, și ți cam azori te atrițare de tinerii de azi. Poate și chestia asta că unele lucruri pe care le învățăm nu, nu mai sunt valabile până termin școala, Așa, știi? așa. Înveți ceva, adică mi țin minte când învățam informatică la liceu și afurhim cu un limbaj de programare și până bitisim liceul deja aveau apărut multe altele mai importante care prind interes. Și atunci e Mm, important să înveți ahonia, dar și să dai seama să te adaptezi în continuare dacă apare ceva nou. mm, yeah, ok. Învățare tu toată bana, numai știu 12 ani de liceu, Da, e de apoi da. cu facultate. Lipsește să știm că învățarea va fi bună constantă din noi de oașninti, știi voi mai multul. Yeah. Este zori. Este zori, Da, am mai este și șapte, din Chiro. da, Poate să-i spui Nica Niheamă cum lucrați tinii de adun cu sora ta, cu Valentina. da, sigur, partea mea Cum preferată, voi normal. sistemau? Aveți ideazionate, mi se pare mult mușat și mult ușor.
Când Da, zbură cu idealism. e mult mai lișor, mai ales cred că la început Timini era mai lișor, pentru că mini mereu puteam să am exemplu la ei. Și de aia cred că deveni mai lișor, știa că vin la facultate după ea și nu mai era singură. Și doar ai ghini că normal nu mai ești la școală, dar și la muncă puteam să ne ajutăm cu cu sfaturi, dar și noi în general ne obișnuim simdaulii mereu de adun. Și mereu cred că chestia asta o avem și de la mama și tata, pentru că și ei sunt apropiați de surorile lor. Și mereu ni ziceau de când eram mici că voi nu trebuie să fiți prietene, dar e mult mai ușor dacă fiți prietene. Și cred că te-ația, dar apoi ahurhim orice idee avem, noi te-ația ahurhim dauli, te-ația și startup-ul Paitri, te-ația și la facultate le adrăm de adun, pentru că noi mereu avem idei împreună. Muito bine. Muito boa noite, série. Ai vrem, insist nicht einmal auch heute die un Motto ași tu care după care dus dich am bana. Ai vreo filozofia și ți di bană, ai vreo model, vreo urnechi ti bană. Da, cred, noi la VSSIA avem un zbor. Era început de una altă colegă de-a mea, dar mereu îl ziceam și la copii și îl zic și mine în capul meu. Și anume, în engleză, start before you're ready. Deci, a hurhia ninti si pregătit, Etim, am dreptul. etim, pentru că, într-adevăr, niciodată n-asi etim, nu? Dacă aștepți până creștinii ca si. Și atunci asta le zicem și la copii și ne zic și mine mai ales cred în partea asta de business. Multă lume are idei, voi să adara asta, voi să afurhesc cu, nu știu, ția business sau așa. Dar nu adară pentru că nu sunt pregătiți, nu au încredere sau și important doar să afurhești asta. Ți plan, ai vreo plan pe anii țiin? Este Canada e poate Europa. Nu am un plan nica sigur, dar cred că voi fi întorc la școală, că tot ți-am venit plăcea mult școala. Aș vrea să mai adar poate un diplomă, poate un MBA, dar pe lângă școală, dacă ea să aleg normal între Canada și România, e greu să alegi casa, dar ne place și cum ea stitora, Poate, spozi. poate fi în Europa, nu Da, așa este. România. Da. Și ne place și că poți mi duc, poți mi întorc cu... Ia mușat. Și ordinarea asta, că mea rămâne de tot na ordina picăiuri. Da, și să știi că asta chiar e un lucru foarte, cred că pentru noi fu ușor, ca armânii, să înțelegem și alte culturi. Când ne în Canada, normal, acolo sunt multe alte culturi, populații de Sunt pisici. similație. Da, și ne înțeleasem și de Ghinii, cu copii din Albania, din Polonia, normal, clar, mai mult din Balcan și din Europa, dar aflăm chestii de relaționat de pistitut. Și chiar de multe ori ne bucurăm și mai mult și zici, uite că asta cred că e și o chestie de armâni și de popoare de astea care îți dus repistitut și sunt aproape. Și Poate atunci, ordinare cu multe mileți am vărliga de ei și yes, da, și știi că se devine. da, și nu mi-așteptam la chestia asta. A fost o nouă apreciere, poate, ti armânami, știi, chestiile pe care le înveți fără să dai seama că le învățași. Mușat. Mea că tricoara și ajuns și noi cât bitisita mobetia noastră, învățăm multe lucruri înșati, interesante, știi partea asta de biologie, știi mintimenia artificială, știi cum poate să ea o felicită, știi băgarea tu practică, zicem, discutarea tu migdane din ali ietri și numai din ali ietri, am zicem și după aia și tu business, cum poate să o felicită de creșterea unui business, vai vanei și anau alte idei, cu putem să adărăm mai mulți părați, că România și sunt vor să adărăm mai mulți părați. Și tu BTC avem nici câte întrebări scurte, vale te întrebăm știni, care să aibă războr armânesc cu țițarii hare multu. Un zbor, da,
cred că și mânic. Monic. Da, nu știu dacă că îi place mult și mâniclu sau cum sună zborul, dar cred că dauli. Sono scialante, sono scialante. Știi, hegemonicul este mult bun și mi-a pânătoarea ca nu aspinu zăse Nu? să zbor. Da. Carasai mâncare, de care ai orix multă. Mâncare, da, piperchi, sigur, mâncai șază, dar mi place mult și mi place și mai mult dacă tot ajung în Canada, acolo, oricât aș încerca, nu poți le da la fel ca acasă. Nu ai cașlu de oa. N-ai nici cașru și n-ai nici piperca de care ai nevoie. Meacă tu chirolo di soni și ne vizum și daule la nescânti arăzăm șati, armânești, eu iaraș muzica armânească, Carasai cânti cu armânescu țari hari. Mult. Un cântic am, Tumbi dirilici, mi place Ah, mult mai lentul, nu știu dacă ia și firma la petrecerea și mult, dar mi place. Mășat. Michel, este emisii cu tine, este ți Sony, de tan lo estu, că mai vanăm și noi niheam vacanță, și care să ai un zbor, așa tu bitisită ti mutritoria noastră. Sigur, sper că vă plăcu mult ți zburăm noi azi și pentru muritori, dar și pentru voi. Un an nou fericit, normal, sărbători fericite și când eram mică mi duceam la suțată câte puțin și mi plăcea mult, cred că cel mai mult țin minte când cântam Pap Cârciun. N-am mai putut să-l cânt pentru că cu cântarea nu prea am avut de când eram mică, dar cred că cu toții poate avem amintiri de este de atunci. Este, am de pap Crăciun, foaua și îndau zări la Da, suțată și ne iar azi vedem multă piciuriță acolo. mi bucur atunci și mai mult. Și da, mersi mult, în primul rând, știi, invitație, că mi plăcut mult să zburăm Cu azi. școala noastră, vedem actori tineri minti mei și mșați și care da name pe Prius Duc, Tuxani și awații, ea anda era la sculi, ma și după aia anda dus la Universitate Tuxani și scoate tu mic dani lucri mult timp șati. Am un titolor a noștri, le urăm să-l aducă pap Crăciun, tuti ația le lucriții, le plăcărsiră să le aducă, să aibă sărbătorile umșati, ai perihati, am vârligheați de taifă și de soi și zine un an cam bun ti noi toți. Ne vedem, tu dau ni ți sprenghiți, trămulțai nica de tora și Crăciunul cu harau, să-l trițeți. Seară-mșată!